Bună ziua, dragii mei, dragile mele! Bine v-am regăsit astăzi la un nou mesaj, o nouă etalare în dragoste. Haideți să vedem, dragilor, despre ce este vorba pentru voi de această dată, da? Ce se va întâmpla în relația voastră pe mai departe, într-o relație în care sunteți de ceva timp sau poate că vă doriți să intrați într-o nouă relație, da? Să vedem ce se va întâmpla în perioada următoare în această conexiune pe care voi vă doriți atât de mult, da? Sau pentru cei care sunteți singuri, simt că și voi vă doriți să știți dacă această situație va rămâne la fel în perioada următoare sau veți cunoaște și voi pe cineva cu totul și cu totul foarte interesant. Sau pentru cei care sunteți în separare, de partener, de parteneră, simt că și voi vă doriți să știți dacă acesta sau aceasta va mai reveni în relație cu voi. Haideți să vedem, dragii mei, despre ce este vorba. Iată că avem aici valetul de monede. Valetul de monede vă spune că, iată, vedem aici moneda aceasta frumoasă pe care valetul respectiv o ține în mâini, da? Această monedă, dragul meu sau draga mea, reprezintă o surpriză la care tu te poți aștepta în perioada următoare. Simt că vei primi un miracol în foarte puțin timp, da? Adică poate să fie o oră, poate să fie 2-3 ore, dar cel mai rapid cu putință, da? În maxim o oră, simt că vei putea primi acest miracol, dragul meu sau draga mea, și ți se spune să nu ignori acest semn, da? Adică, nu știu, simt că unii dintre voi sau unele dintre voi, de exemplu, sunteți în așteptare, așteptați ca partenerul sau partenera voastră să vă răspundă la un mesaj sau să rupă tăcerea, da? Pur și simplu să vă transmită niște mesaje. Sau poate că așteptați ca partenera voastră să ia acțiune, da? Să acționeze în ceea ce te privește, da? Să spargă gheața, ca să zic așa, în a veni spre tine. Din acest punct de vedere, draga mea sau dragul meu, simt că nu vei duce lipsă de cele mai bune rezultate din punct de vedere al relației tale cu acest bărbat sau cu această femeie. Da, în sensul că acea persoană a tot stat și s-a gândit în ultima perioadă, măi, ce-mi doresc, dacă este bine să vină spre tine și până la urmă, iată că ajunge la aceeași concluzie și anume că și el sau ea își dorește foarte mult să fie cu tine și într-adevăr a primit semnalele din partea ta. Și se bucură foarte mult că a primit aceste semnale, pentru că asta înseamnă că pe lucrurile pe care mizează, da, aspectele pe care mizează el sau ea când își dorește să vină spre tine, există, sunt solide, da, din punct de vedere al tău, da, adică ești și tu atras sau atrasă spre el sau spre ea. Și această persoană se bucură atât de mult de existența acestei relații pentru că simt aici că este o persoană destul de abstrasă sau poate că a fost destul de abstrasă în idealuri, în visare în ultima perioadă, da? Adică este o persoană care nu prea s-a amestecat în mundan, nu prea s-a amestecat în viața obișnuită, da? În ceea ce reprezintă realitatea sa. Bineînțeles, asta nu înseamnă că nu și-a dorit pe alocuri să schimbe această realitate a sa, dar pur și simplu s-a lăsat dus de val, da? Sau dusă de val această persoană. Așadar, da, dragii mei, dragile mele, iată că vedem această surpriză extrem de frumoasă care va veni din partea unui valet de monede. Care este acea persoană care privește spre tine în aceste momente și în curând va face acea acțiune, va face acele gesturi, îți va spune acele cuvinte sau pur și simplu va veni spre tine. Așadar, da, vorbim despre această persoană, dragul meu sau draga mea, care își va dori să te invite undeva în această perioadă. Simt că este și dorința lui sau a ei de a ieși puțin din carapacea sa, de a ieși puțin din zona sa de confort, pur și simplu pentru că își dorește altceva, pur și simplu pentru că s-a săturat, pur și simplu pentru că își zice în aceste momente că are nevoie de ceva nou în viața sa, are nevoie de ceva care să-i trezească inspirația, care să-i trezească spiritul de aventură și simte că acest ceva nou pentru care pledează această persoană ești chiar tu, dragul meu sau draga mea, pentru că tu poți să vii cu acea inventivitate, tu poți să vii cu acea libertate și cu acea libertate de gândire, da? La asta mă refer și cu acea încurajare pentru această persoană pur și simplu de a-și sonda limitele. Da? Pentru că despre asta vorbim aici, despre faptul vostru de a vă sonda propriile limite și de a merge spre zone noi, da? Spre zone
ale curajului vostru. Hai să vedem și următoarea carte. Iată că avem aici Valetul de Spade, dragii mei, dragele mele, o altă carte din nou foarte bună, o altă carte care vorbește despre libertate, pe de-o parte, despre curaj, despre admirația acestei persoane pentru tine, dragul meu sau draga mea, și despre faptul că, în sfârșit, această persoană va dori să grăbească puțin lucrurile în ceea ce te privește, da? Adică dacă în ultima perioadă ți s-a părut că a fost mai multă tăcere între voi sau această persoană pur și simplu ți s-a părut că a tras de timp, da? În ceea ce te privește, nu a acționat, nu a făcut nimic concret, da? În ceea ce te privește, da, iată că a sosit momentul în sfârșit acum să vină spre tine, să-ți spună că te iubește și să porniți pur și simplu spre fericirea voastră, da? Adică ce să faceți? Să petreceți mai mult timp împreună, să fiți fericiți, să faceți lucrurile pe care nu ați putut să le faceți fiind singur sau singură până acum, da? Pur și simplu să vă asumați această relație frumoasă a voastră, care a început destul de frumos, simt între voi, da? A început cu acei fluturași în stomac, pentru cei mai mulți dintre voi, și acei fluturași din stomac v-au spus, dragii mei, că sunteți pregătiți și pregătite pentru această nouă aventură, care este această nouă relație pe care amândoi vă doriți. Da, așadar, din acest punct de vedere, dragii mei, dragele mele, simt că vă doriți să fiți foarte asumați în perioada următoare, simt că doriți să porniți spre această nouă etapă a vieții voastre și simt că, într-adevăr, a sosit momentul pentru voi să faceți lucrurile pe care le-ați declarat atâta timp, da? Adică să fiți cu această persoană pe care vă doriți și să porniți la un nou drum, da? Bineînțeles, asta nu trebuie să însemne neapărat că veți face cine știe ce lucruri sau că... Nu, pur și simplu să trăiți frumos, da? Să trăiți armonios cu această persoană și să vă dați seama că până la urmă nimic nu vă este interzis, da? Și pentru nimeni nu ar trebui să fie ceva interzis pe această lume. Da, o carte foarte bună care îmi vorbește despre faptul că această persoană, dragul meu sau draga mea, îl mai simt pe el sau pe ea așa dornic să înlăture toată negura care simte că te-a înconjurat în ultima perioadă, toată negura sau toți norii care au fost în jurul tău, da? Toate acele persoane pe care le-a simțit împotriva ta sau pe care le-a simțit cu o direcție nepotrivită îndreptată spre tine, da? Așadar, dragii mei, dragele mele, iată că această persoană în sfârșit va veni spre tine, va veni și spre tine acea persoană care să te protejeze, pentru că își dorește să facă asta, da? Asta o spun cu mâna pe inimă, mai ales pentru acelea dintre voi care sunteți femei, dragele mele, și poate nu ați avut niciodată șansa unui asemenea partener care chiar să-și dorească să te sprijine, care chiar să-și dorească să fie alături de tine, să te protejeze de tot ceea ce există nociv în jurul tău și da, unde-s doi, puterea crește, da, să zicem așa. Hai să vedem și următoarea carte. Iată că avem aici un 10 de spade, dragii mei, dragele mele. Simt că unii dintre voi sau unele dintre voi încă mai sunteți în energia aceasta a 10-lui de spade. Asta nu înseamnă, pentru unii dintre voi poate să însemne că, de exemplu, ați ieșit până nu de mult dintr-o relație care nu v-a împlinit, o relație care nu doar că nu v-a împlinit, dar o relație care a fost împotriva voastră, da? Adică în care partenerul vostru sau partenera voastră de atunci a încercat doar să vă controleze, pur și simplu să vă controleze emoțiile, să vă controleze modul de a fi și bineînțeles că acest tip de relație nu avea cum să reușească, nu avea cum să reziste, da? Așadar, dragii mei, dragele mele, în urma acelei relații din care ați ieșit cu totul și cu totul foarte șifonați, ați avut foarte mult de suferit, da, să zic așa, nu ați suferit atât de mult din cauza că ați pierdut acea persoană, pentru că v-ați bucurat, a fost ca o eliberare că ați pierdut acea persoană, că ați scăpat de el sau de ea, dar pe de altă parte ați ieșit din acea relație cu un spirit îngrădit, cu
cu libertatea îngrădită, da, și cu foarte multe probleme ale personalității voastre. Adică v-ați dat seama că ați stat foarte mult în minciună alături de o persoană cum a fost aceea și ați suferit foarte mult, da? Ați fost foarte mult controlat sau controlată în energia acelei persoane false, da? Și extrem de nocive, extrem de toxice pentru voi, dragii mei, dragile mele, o persoană care s-a folosit de energia voastră doar și doar și doar. Adică nu ați avut nimic de câștigat sau nimic de învățat din acea relație și, bineînțeles, până la urmă există momente și astăzi când stați și vă întrebați oare de ce a trebuit să trec prin această situație, oare de ce mi este mie dat să mă întâlnesc cu asemenea situații, de ce, de ce și de ce. Ei bine, dragul meu sau draga mea, poate că ar fi cazul să te muți dinspre acest semn de întrebare spre un semn de certitudine pe care să ți-l declari singur sau singură și această certitudine să fii tu însuți, da? Tu însuți cu interiorul tău actual și tu însuți cu puterea ta lăuntrică. Da, dragul meu sau draga mea, simt că ți-a fost foarte greu să te ridici în urma acelei relații toxice din viața ta. Posibil ca unii dintre voi chiar să fie avut o relație cu un narcisist sau cu o narcisistă și acea persoană să te fi consumat în așa hal încât să-ți fi lezat toate capacitățile pe care tu le aveai în mod nativ, da? Adică să-ți fi lezat tot curajul, toată puterea ta, adică ți-am spus, ai ieșit atât de șifonat sau de șifonată din acea relație încât ți-a fost extrem de greu să te redresezi, da? Ți-a fost extrem de greu să-ți revii psihic, emoțional și pe toate planurile. Dar totuși ți-ai revenit, dragul meu sau draga mea, și iată că acum ești într-o ipostază cu totul și cu totul nouă, cu totul și cu totul fantastică și iată că ceva nou, ceva extraordinar urmează în viața ta și urmează această întâlnire cu valetul de monede sau cu valetul de spade sau cu acest cavaler, să-i spunem așa, din doiul de cupe. Da? Cavaler sau cu această împărăteasă, să-i spunem așa, da? Pentru că voi, dragii mei, dragile mele, cei care veți alege să vă întâlniți cu partenerul vostru de vis în această perioadă, vă veți declara răspicat și tare în fața acestui partener, nu doar că vă doriți o relație altfel, nu doar că vă doriți să fiți pe picior de egalitate cu partenerul sau cu partenera voastră, dar, bineînțeles, veți dori să declarați în fața lui sau în fața ei că sunteți gata să oferiți și să primiți dragoste, da? Adică sunteți gata pentru această nouă aventură până la urmă și vă doriți cu tot din adinsul să iubiți din nou, pentru că simțiți că inima voastră vrea să înflorească din nou, da? Asta este ceea ce simțiți voi cu această energie nouă care vine spre voi, dragii mei, dragile mele, și vă spuneam, în energia voastră a existat o persoană sau există o persoană în prezent care și-a manifestat la un moment dat interesul față de tine, dragul meu sau draga mea, și apoi te-a lăsat în stand-by, te-a lăsat să aștepți sau poate că nu a îndrăznit să acționeze vis-a-vis de tine, dar asta nu a însemnat că nu s-a gândit în tot acel timp la tine, da? Și iată că spuneam, în următoarea oră, dragul meu sau draga mea, vei primi un mesaj din partea acestei persoane, vei primi un semn magnific, un semn minunat, cum că această persoană se gândește la tine, cum că această persoană te vrea în viața lui sau în viața ei și cum că el sau ea își dorește să fie cu tine cu orice preț, da? Așadar, da, doiul de cupe vorbește despre această relație de suflete pereche care tinde să prindă contur în viața ta, dragul meu sau draga mea, și tinde să se transforme în relația ta cea mai de preț, da? Hai să vedem și următoarele cărți. Iată că avem aici treiul de bâte, dragii mei, alături de valetul de monede. Două cărți din nou foarte bune, foarte interesante, care îmi spun despre faptul că, într-adevăr, în viața voastră urmează o nouă aventură și poate că urmează aventura vieții tale, dragul meu sau draga mea, o aventură la care poate nu te-ai gândit sau pe care nu ai preconizat-o deloc în ultima perioadă, pentru că este posibil să fi fost abstras foarte mult în problemele vieții cotidiene, da, poate că, nu știu, unii dintre voi ați avut probleme la serviciu, cu relațiile, cu familia și așa mai departe, sau poate unii dintre voi chiar ați avut probleme de sănătate
Da, ați încercat să rezolvați aceste probleme ale voastre și simt că foarte mult ați stat în această energie ușor cu tentă negativă în ultima perioadă, astfel încât sunteți puțin blazați în această perioadă, sunteți puțin plictisiți sau plictisite și aproape că nici nu mai îndrăzniți să vă mai doriți ceva mai mult, da? Aproape că nici nu ați mai dorit să mai visați la ceva mai mult, la ceva mai bun pentru voi și până la urmă simțiți că tot ceea ce vă înconjoară, pe de o parte toată această lume, nu neapărat că este, cum să zic, plictisită, da? Dar parcă trece printr-o transformare și, nu știu, simți așa că ceva urmează să se întâmple, da? Simți că o furtună urmează să se declanșeze în viața ta la un moment dat, da? Și bineînțeles că nu vrei, nu știu, nu vrei să fii tu neapărat declanșatorul acestei furtuni. Da, treiul de bâte, pe de o parte vorbește despre această călătorie inițiatică care va urma în viața ta în perioada următoare și această călătorie inițiatică, dragii mei, dragele mele, pentru unii dintre voi poate fi faptul că vei porni pe un nou drum alături de partenerul sau partenera ta, iar pentru aceia dintre voi care veți alege să fiți singuri în continuare, poate fi din nou dorința voastră de a vă aventura spre mai departe, de unul singur sau de una singură, cum spuneam, și nu sunteți de blamat pentru asta, dragii mei, dragele mele. Viața de unul singur sau de una singură este la fel de bună ca și viața în doi și poate că este chiar mai bună de multe ori. Dar bineînțeles că asta nu înseamnă că te vei opri din evoluție, da? Sau nu înseamnă că te-ai oprit din cunoaștere, nu înseamnă că nu-ți dorești și tu mai mult pentru tine, pentru viața ta și așa mai departe. Poți să evoluezi și poate că o faci mult mai bine decât dacă ai fi în doi, da? Așadar, dragul meu, draga mea, simt că îți vei lărgi foarte mult viziunea în perioada următoare, te vei extinde foarte mult, da? Unii dintre voi, nu știu, poate că veți merge sau vă veți îndrăzni să ieșiți puțin, nu doar din carapacea voastră, nu doar din spațiul vostru de securizare, ca să zic așa, din spațiul vostru strâmt în care stați, dar poate veți îndrăzni chiar să mergeți dincolo de această zonă, da? Să mergeți poate chiar spre o altă țară. Nu știu, v-am tot spus în ultimele videoclipuri pentru că tot îmi iese această informație și tot îmi vine această informație de la îngeri, de la resursele mele divine pe care le apelez de câte ori fac o etalare, da? Se pare că mulți dintre voi vă gândiți să ieșiți în afara granițelor țării voastre. De ce? Pentru că tocmai vă doriți să vă lărgiți viziunea, da? Vă doriți să cunoașteți și alte orizonturi, vă doriți să cunoașteți și alți oameni, și altă cultură, și altă civilizație, da? Poate că unii dintre voi, dragii mei, dragele mele, din acest punct de vedere, simt că nici nu ați avut șansa să faceți asta vreodată, da? Și a sosit așa ca un semn de alarmă în viața voastră, da? Ca și cum un semn care vă spune, măi, vă trage așa de mânecă și vă spune, ok, dar tu când ai de gând să faci asta? Chiar vrei să ți se termine viața aici și să nu fi făcut nici măcar acest pas? Adică, da, dragul meu sau draga mea, până la urmă și simt că, în sfârșit, pentru unii dintre voi, având în vedere că nu mai sunteți singure, da? Sau chiar dacă sunteți singuri, nu contează, depinde ce alegeți fiecare dintre voi, veți alege să faceți acest pas în sfârșit, da? Veți alege să mergeți spre visul vostru, să vă împliniți și această dorință, pentru că, de ce nu? Și până la urmă merită, da? Adică, până la urmă, pentru ce trăim aici pe pământ, dacă nu pentru a cunoaște și pentru a evolua și pentru a vedea și alte perspective, da? Hai să vedem și următoarele cărți. Iată că avem aici Valetul de Spade alături de Cavalerul de Pentagrame, dragii mei, două cărți din nou foarte bune, două cărți care îmi vorbesc despre stabilitate, despre o persoană foarte organizată, posibil să fii chiar tu această persoană, dragul meu sau draga mea, și o persoană foarte responsabilă, posibil să fii tu această persoană sau poate că este partenerul sau partenera ta. Simt că acest spirit întreprinzător al vostru pur și simplu vă va ajuta să mergeți spre mai departe, vă va ajuta să mergeți spre noi orizonturi, spre ceea ce voi vă doriți să împliniți. Și da, pe unii dintre voi vă poate preocupa plecarea spre alte țări, iar pe alții
pe alții, vă pot preocupa, de exemplu, vă poate preocupa dorința de stabilitate, da? Adică dorința să faceți un anumit business, să vă lansați în acest business, să începeți o nouă activitate, să pășiți într-un nou domeniu, da? Din acest punct de vedere, dragii mei, dragile mele, simt că într-adevăr șansa va fi de partea voastră. Iată, vedem acest cavaler de pentagrame, cum ține această monedă în brațele voastre, adică simt că va veni o șansă în viața voastră, da, pe care nu veți dori să o pierdeți, căreia nu veți dori să-i dați drumul. Da, până la urmă nu aveți nimic de pierdut și este bine să bateți fierul cât e cald, da, ca să zic așa. Așadar, mai ales aceia dintre voi sau acelea dintre voi care simțiți că acum este momentul, care simțiți că acum a sosit clipa să faceți lucrurile la care v-ați gândit atât de mult în ultima perioadă, așadar, da, a sosit momentul să o faceți, da, de ce nu? Pentru că numai de bine poate veni pentru voi. Și hai să vedem și următoarea carte. Iată că avem din nou o carte a pentagramelor. Acest 10 de spade este învins de acest rege de pentagrame, dragii mei, dragile mele, pentru că, da, voi nu puteți rămâne în energia aceea a trecutului, în energia aceea a omului care a suferit extraordinar de mult, pentru că, da, într-adevăr, ați trecut prin foarte multe etape care v-au călit, etape care v-au cizelat. Sunteți... nu știu, poate că unii dintre voi vă simțiți obosiți, obosite, am simțit această tracasare a voastră a unora dintre voi, dar cu toate acestea există acest rege de pentagrame, dar nu este un cavaler de data aceasta, este un rege de pentagrame, dragii mei, dragile mele. Regele de pentagrame este acea persoană cu toate soluțiile la el, da? Este acea persoană cu toate posibilitățile financiare și alte resurse de care poate uza în această perioadă și da, cu toate aceste resurse, acest rege de pentagrame se orientează spre tine, draga mea, da, să spunem așa, în perioada următoare, pentru că această persoană vrea să te scoată din situația în care ești, vrea să te scoată din zona aceasta de umbră în care te-ai delăsat în ultima perioadă, pentru că această persoană simte că tu îți dorești ceva și simte că nu ai curajul sau simte că nu poți sau simte că nu ai pornirea să pornești de una singură spre direcția pe care ți-ai propus-o. Așadar, această persoană va veni să-ți ofere sprijinul, va veni să-ți ofere ajutorul și protecția, da, până la urmă, de care ai nevoie pentru a face lucrurile pe care ți le dorești. Așadar, draga mea, să știi că nu ești singură, să știi că ești văzută, ești observată de către această persoană, de către acest rege și, într-adevăr, este o persoană extrem de importantă și extrem de bogată sub toate aspectele posibile. Este bogat spiritual, bogat financiar și această persoană va îndrăzni să vină și să ia toate aceste săgeți din spatele tău și să ia toate bâtele, ca să zic, din spinarea ta, da, pur și simplu să te ajute să mergi mai departe, să te ajute să te ridici din locul în care ești și să ai curaj, da, să ai curaj, să ai determinare și mai ales poftă de viață. Și hai să vedem și următoarea carte, 10 de pentagrame, alături de doiul de cupe, două cărți din nou foarte bune. Doiul de cupe îmi spune că, într-adevăr, relația voastră va fi de succes, dragii mei, dragile mele. Adică sunteți pe direcția cea bună, sunteți pe sensul vostru în ceea ce privește această relație și iată că ceea ce se va împlini pentru voi în perioada următoare va fi acest 10 de pentagrame, da? Adică o carte care va aduce prosperitatea pe care ați visat-o, care va aduce stabilitatea pe care v-ați dorit-o și, bineînțeles, o integrare într-o anumită zonă a tradiției pentru care ați pledat mulți dintre voi sau multe dintre voi. Da, foarte multă fericire, dragii mei, văd în perioada următoare pentru mulți dintre voi și poate și o întâlnire cu familia voastră sau cu familiile din care faceți parte. Da, din acest punct de vedere este posibil ca familiile voastre să se întâlnească, nu știu, în viitorul vostru apropiat pentru a discuta despre o posibilitate uniune dintre voi doi, da, să zic așa. Este posibil și acest lucru. Din acest punct de vedere simt că veți fi foarte încurajați, dragii mei, să porniți, să mergeți pe mai departe pe această direcție a relației voastre, care nu doar că vă unește, nu doar că vă împlinește, dar se pare că este un sens nou și un sens mai bun pentru toți cei din jurul vostru.
Da? Bineînțeles că pe voi asta vă bucură. Hai să vedem și următoarele cărți. Iată ce vi se spune, dragii mei, să apreciați în mod decisiv acest moment care vi se oferă. Da? De ce? Pentru că fiecare situație este o oportunitate de a crește și de a găsi sau de a regăsi dragostea, dragii mei, dragele mele. Da, carte foarte bună. Să apreciem momentul în care suntem. Și următoarea carte, iată, vine cu foarte multă abundență și foarte multă recunoaștere din partea îngerașilor, dragii mei, dragele mele, pentru că se pare că sunteți pe drumul cel bun, se pare că faceți lucrurile pe care ați fost chemați să le faceți aici pe pământ, da? Și aceste aspecte, aceste activități ale voastre pur și simplu vă vor împlini din ce în ce mai mult și în momentul în care vă vor împlini, pur și simplu vor aduce în viața voastră și mai multă abundență și mai multă recunoaștere și mai multă prosperitate și mai multă bucurie, dragii mei, dragele mele, și vi se cere să vă bucurați în continuare așa cum sunteți, de unul singur, de una singură, în parteneriat sau alături de cei dragi. Și următoarea carte. Da, se pare că unii dintre voi, dragii mei, iată, aveți aceste temeri care s-au trezit în sufletul vostru, da, se pare că aveți anumite temeri care se trezesc dintr-un anumit, din fricile acestea pe care le avem, poate cu toții înrădăcinate, și anume frica de abandon, frica de respingere, da, frica de a pierde pe cineva drag, da, sau de a pierde ceea ce ai agonisit. Toate aceste probleme, dragul meu sau draga mea, vin să se trezească din interiorul tău, da? Ies la suprafață în aceste momente și îți este teamă, da? Parcă ți este teamă să mergi mai departe sau îți este teamă să-ți asumi viața ta cu privire spre tine, da? Îți este teamă ca nu cumva să pierzi lucrurile pe care le-ai câștigat deja, da? Mare atenție la aceste temeri. Eliberați-le, dragii mei, eliberați-le în lumină. Și următoarea carte, iată că ești chemat, dragul meu sau draga mea, să ai sau să te întrepătrunzi cu cel mai înalt gând. Da? Cel mai înalt gând. Acest cel mai înalt gând al tău poate să-ți vină, bineînțeles, doar de la sursa divină, doar de la sinele tău superior, doar de la conștiințele acestea superioare ale existenței, bineînțeles, spre care cu toții năzuim în momentele noastre de liniște. Așadar, caută acest gând cel mai înalt în viața ta, da? Și nu te lăsa în povara energiilor joase. Acestea fiind spuse, dragii mei, dragele mele, aceasta a fost etalarea mea de azi. Eu vă mulțumesc pentru vizionare. Vă invit și la alte etalări pe viitor. Toate bune!